iubesc muncele și îmi iubesc țara. Nu-i de vândut. Aici sunt cetățile dacice, aici zice la grădini, aici dincolo, unde dacii aveau grădini, să văd urmele acum. Noi nu vindem nimic, noi nu avem de vândut, nici Ardealul nu va pleca nicăieri. Eu nu sunt extremist, nici politică nu fac. Dar noi nu vom da nimic, noi suntem de pământ, eu sunt al pământului, așa al munților respectivi. Toți munții mi-s dragi. Niciunul nu mi-a fost greu niciodată și mi iubesc pe toți. Că am tot zis că nu mai merg, ia că mă tot pe aici. Și dacă Dumnezeu mi-ar fi să-mi ia zilele tot pe aici pe munte, aș fi împăcat cu Dumnezeu. Aș fi mulțumit că aș muri în pământul nostru, nevândut de nimeni. Noi îl păstrăm cu sfințenie. Ai noștri, că din trecut ori luptat pentru pământul ăsta. Aici s-au dat luptele dacii cu romanii, în anul 101-102. Ori venit prin cheile tăi aici. Nu i-au putut cuceri pe daci. Noi suntem mai pământului astora. Morodvani, cum ne-au zis ungurii nouă, momârlani. Ce înseamnă aia? Oameni băștinavi. Noi știm cum cade lemnul. Noi știm, noi nu, toți vom muri, dar noi murim în urmă la aia cu 2 luni. Că noi știm să trăim de ce ne-a dat pământul. Și de-aia noi îl prețuim. Și niciun munce nu mi s-a părut greu. Îmi iubesc munții și știu eu că acolo am stat o vară, dacă și în vara asta 8 veri am aici. La omul ăsta care m-a plătit. Și țin la el, ne mai sfădim, nu. Mai vin și valuri de astea nedorice. Dacă ați fi încă o dată tânăr, oare tot cioban v-ați face? Tot. Îți născut pentru așa ceva. Nu regretați? Nu regret niciodată că am îmbătrânit la coada oilor. Și le-a sugerat tineretului că lângă oi nu vei muri de foame. Dar să le prețuiești, să le respecti și să le grijești. Și aș îndruma băieții tineri care vreau să țină animale, să nu se lapede de ciobănie pe moment. Le duc în târg, dar să le aducă înapoi cu amândouă mâinile. Să nu le vândă. Să nu le vândă, că nu-și dau seama ce pierd. Vinzi din ele, dar mai oprește. Oaia moare, oaia-ți fată de la prag, nu ți se gata. Ne regăsim în cântări ciobănești. Ne găsim. Nu-s eu tot știutorul, ia că sunt un biet muritor de rând. Un om care mi s-a dus viața pe munții ăștia, dar nu regret de tot. Și să mă iau iară 20 de ani, tot așa aș fi. Și tot în Ardealul meu drag.